Nu, stați așa. Salutare, sunt Tolti și astăzi devin James Charles de România. Ei, piratul. Eu sunt Tolti, Eu sunt Teo. pe fundal sunt niște copii zdrăvani și astăzi vom filma make-up challenge cu... cu Maria. Înainte să începem, nu uitați să vă abonați, să dați like, să dați share, să ne urmăriți pe TikTok, că ne-am făcut TikTok. Conțopelul. Ne-am făcut TikTok, toți ceasex. Mi-a plăcut forța să mă văd. Mi-a plăcut forța. Oprește și pornește din nou. Astăzi avem și spectatori, pentru că este o piesă de teatru. După cum am spus, vom face make-up challenge. Challenge-ul constă în a ne lega la ochi și a ne machia unul pe altul. Scrieți-ne în comentarii cine credeți că va machia mai bine și cine arată mai bine. Încearcă să zici tu blindfold, că se aude mai bine. Până zic blindfold să mă bată tata că... Îl voi ruga pe asistentul meu, Teo, să îmi pregătească partenera din această zi. Aici, Bună, dar deja mă știți deja. A pornit centrala. Nebunie curată. O să folosim bandana lui Chilafonic. Da, vom folosi Dacă numai asistentul, machiaje de calitate. Folosiți codul OLTI pentru 50% reducere pe Sephora. Acolo. Gata, guys, să începem! Ding, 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 ding. Gata? Avem aici o gamă largă de machiaje. Am avut și hanorac, dacă e. Cu ce mă dai acum? Cu o cremă să te hidrateze, dragul meu. Mă simt revigorat. Da, nu uitați să vă abonați. Și nu uitați să vă uitați la videoclipul în care am donat un telefon. De fapt, Teo a donat un telefon unui copil sărac. Și a făcut viața mai frumoasă. Acum poate să învețe el pentru școală. Oh, te-am dat pe sprânceană! Sunt fresh? Tolti că faci reclamă la servicii funerare. Da, băieți și fete, și voi cum ați făcut revelionul? Da, așa-l face. Mă se pare că îl facem cu Jeffree Star. Regia, poți să-mi șoptești în cameră. În casă. Este ok. A fost puțin lovită, dar ok. Cine întâmpla lui? Fața. Da, zici că l-a lovit tramvai. Avei! Zi! Bă, ai văzut? Videoclipurile mele sunt fake. Capătul care trebuie. Mă, că e noroc pe față. Să mă. Zici că eu sunt încălcat. Doamne, Hai sus! Uite, are mă sprânceană. ridică-ți pantalonii, Teo. Teo, ce faci tu în spatele regiei? Întoarce puțin spre mine. Să-ți vă rage de soare. O sprânceană. Bro, ce faci? Că îmi simt vânt pe la nas. Îți dau curent pe la urmă. Respir mai tare. 5 years later. Bro, știi ceva? Acum o să ne folosim degetul. Bătut. Arată Tolti că a scos capul din malaxor. Wow. Dar mie merge cu tricou, bro. Culoarea aia. Uite pe Joker. Să știi. Gata? Gata. Aplauze, vă rog. Scoate aia sau nu încă? Scoateți aia, Maria. Da, scoateți aia. Scoateți aia, Maria. Să vezi ce ai făcut aici. Ok. Ești forță. But it's fine, though. Bă, Maria, știi să machezi lume. E bine, se vede că le-ai. Am băgat capul în pizza și... Pierde. Și acum? Disponibilă. Și acum urmează Maria. M-am demachiat și sunt plin de viață pentru că știu că o voi face pe Maria, Să suferi. prima doamnă a Antarcticii. Deci am niște peric, da? Frumos. Am niște schema ț. Ok, haide, Teo, vino și pregătește-mă să Spune plătești. așa tare. Ace un meciu. Mulțumesc. Bun, am început. Nu știu ce e asta, dar trebuie să te pictăm un pic pe față. Nu trebuie să te faci, Maria. Dar trebuie să pui ceva pe aia înainte să Dacă botezi. Da, da, trebuia să o masez înainte. Pregătea terenul. Ia ai chirpici pe ăsta. Să te bărbieresc, hai. Te dau aici cu niște anti... Și mi vorbesc. Antiperspirant. Ce e asta? Asta e rău. Nu, stați așa. N-ai cum.
să-ți mai dea frumos. Urmează Momentul buze mai mare. Momentele pe care le aștept toții. Mai buze mai mare. 4.000 Ah, l-ai închis aici, bro! Vezi că mi-e frică să... Gata, am dat și cu rujul. Deschid. Eu am experiență și de-aia mă mișc așa repede. Deci am... Hai, Maria, nici nu mai trebuie acid în buze acum. Mulțumesc, Col. Mamă, să mă bată tatăl. Mamă, Da, eu l-ai da. Hai că nici n-am luat jumătate din ăla și 6 milioane de ăla. Că lucrează la drumul și modul. Și că vine de vină. Tank. Deci că ai noroi pe față, mă. Zici că vine din Dar mine. nu știu ce vrei să faci acum. E machiajul meu! Ești un artist neînțeles. Bună seara, bine ați venit. Spuneți că sunteți din filmele Matrix. Închide ochii, închide ochii. Ține asta, ține asta, ține asta. Ține ochii, nu mai râde, gata, fii serios. E un clip serios aici. Poți să-i deschizi să pui asta la loc? Închide fața. Am închis fața. Pe pomeți mai mult, pe pomeți. Ți acolo, tata. Doar nu mă pui pe thumbnail. Nu Așa. te pun pe thumbnail. Gata, guys, am terminat acum. Regia îmi va scoate... Nu. Mai... Maria, Vreau și eu poza aia. Acum un Ești minut. un artist... filmele... Neînțeles. Hai că da. Oare se ia așa de pe buze? Că strângem Apelați-mă. 50 de like-uri. Se încearcă așa de pe buze. Acesta este produsul final. Sper că v-a plăcut. Ne-a plăcut, ne-am zis. Auzi? Totul a fost spontan. Sper că v-a plăcut acest episod, acest challenge fucked up. Macabru. În caz că v-a plăcut, nu uitați să-i dați like și share, să comentați acolo, să vă dați tag la prieteni, că e ceva nemaipomenit. Eu am fost Olti, Iar voi v-ați luat doza de haș! Spre diamante la cât degeaba, bă frate, că tu nu ai cum să schipești. Dacă cu potopul prea mare, cu tripul prea mult,